Aici avem un tabel cu angajamentele statelor membre în raport cu propunerile Comisiei Europene în cadrul a ceea ce numim noi semestrul european. Aș vrea să menționez doar un singur element. Sunt aici câteva capitole care sunt luate în calcul. Faptul că România și-a exprimat angajamente ferme în legătură cu practic toate capitolele menționate în documentele europene, cu una sau două excepții și între acestea aș menționa, România nu a marșat la ideea de a reduce taxarea pe forța de muncă. Sigur că este o măsură pe care guvernul român și-a asumat-o și probabil că într-o etapă ulterioară acest lucru va fi realizat. Multe alte state membre au angajamente mai subțiri decât România, spune, dar fiecare dintre statele membre și-au exprimat aceste angajamente în raport cu evaluarea situației economiei naționale.